Salutare tuturor! Astăzi ne jucăm Scary Shawarma și suntem la șaurmerie în Ohio la 3 dimineața împreună cu domnul Actimel. Bună seara! Da. Și da, arătăm ca ultimii pârliți. Yo! S-a dus. Stai să închidem ușa, poate Face? Ok. Ei, fac acolo. Păi și eu ce trebuie să fac? Ce trebuie să fac pe aici? Ui pe camere. Deschide foi. Bă, dar ia stai, mă. Mi pare, uite aici, trebuie să ne uităm la să servim 20 de clienți. Hai, regulile. Welcome to the night shift. Stay calm and follow the rules. Adică zice să fim calmi și să urmărim regulile, să respectăm regulile. E fost mai din cazul. Dacă vine un customer, un ăsta, cum știm ăla, un client care zâmbește, îi dăm doar o soda, un suc. The wet moving machines in the counter. Da? Every Friday, așa, la dimineață. Azi ce zi e? Tu fă shawarma acolo. Ce vrei să aici? Da, deci la 2 dimineața, uite, astăzi e Friday acolo. La 2 dimineața să vină acolo. Mamă, bă, Să vină o mașină fără șofer și așa. Deci, vă ruca shawarma, stand during, da, așa, și nu admită. Ok, da. Cum scot ăsta, bă? Bun, l-am pus. Ok, hai, fă shawarma, eu nu știu cum. Pune cașcaval de ăla. Bam. Pune. E fumă. That was my... Bă, dar uite-te ce față are, bă. Stai să o verific. Bă, chinezoico, treci aici. Stai puțin, nu-i da. Are iPhone. Așa. Da, păi bătrânică, nu cred că e mare chestie, nenormal. You forgot something. Bă, ce că ai uitat ceva, bă. Rap sau urma, fă-i rap. Am uitat Brepsi. Brepsi. Here you go. Să nu fii posedată, că am înțeles dacă e posedată, iese ceva de aici. Bă! Cred că era posedată. Bă, ce? Nu. Bă, sorry, but your friend asked us to do this. Bă, pe mine băga jumpscare, bă. M-a căcat pe mine. Nici eu, măi. Ce naiba, mă? Mamă, se deci. Bă, s-o bea și mașina. Să bă și mașina, bă. Ce, doamne, se întâmplă, bă, în șaurmeria asta nebună? Hai să mă uit pe camere, poate te fură. Și ce în spate. Nu pot să-i dau zoom. Eu. Ok, da. Ieși, bă, stai că nu știu cum ies. Trebuie să dau. Mamă, bă, ce mulți are nas, bă. Uite-te, e normal? Pare chinez. Pare normal. Stai să închid. Ia uite-te pe camere, pe Night Vision. M-am uitat, nu-i nimic. Atunci servește. Ok, ce-a zis că vrea? Start with lavaj. Hai să fac eu pe asta. Hai, fă. Da, standing to... Bă, taci, mă, că eu măcar acolo fac ceva pentru tine. Hai, bă, am aici o budincă, bă. Buding. What? Bă, lasă-mă să-ți fac shawarma. E spumă. Păi o dura prea mult și iese nebunul. Dar vreau să-i dau skip de tutorial. Bă, uite, Q to unlock. Skip tutorial. I-am dat. Bă, închide ușa după tine, mă. Bă, uite la fata asta. Un shawarma, please. Uite-te, e normală? Hai să nu mai fie ceva pe aici. Hai să facem shawarmica. Hai, mă, nu pot să fac shawarma. Uite, start with lavaj. Bă, uite-te pe Night Vision la aia. Dar ce-i până ai? What the heck? Vedem, buci. Bă, da, deschide ăla, mă. Bă, dar nu vezi cum faci pe Night Vision. Sper că nu Aoleu, mai iese ăla. Ce, mă, păi, dar n-ai văzut cum făcea pe Night Vision?
Nu a ieșit, bă, tu de ce ești așa bun la jocul ăsta, mă? Da, bă, carnea au cam murit. Bă, alea vin îs două. Cred că trebuie să le închidem. Că este anomalie. Mamă, bă, da, sunt neguse. Bă, ce facem, mă? Doare gât. Este un shawarma. Eu sunt profesionist jucător. Hai să ne uităm pe camere să vedem ce fac nebunile alea. Bă, nu. Doesn't exist, nu mai ies. Dă-le. We never left, we never leave. Cum, du-te încolo, mă, că astea stau după ușă. Ia du-te și verifică. Da, bine că eu, mă. Doamne ferește, bă, dacă mai ies afară din shawarma. Bă, nu nimic pe cap. În a doua. Hai că eu mă bag să atrag clienții. E, DJ, haideți la cea mai bună shawarma din Ohio. Băi, cam goală strada. Oh, parcă vine cineva. Bă, Gigelică, tu vrei shawarma? Eu zic că ești suspectă. Bă, ce? Asta nu i-am făcut-o. Ignorați aceste becuri. Da, nu băgați seama. Deci, ce vreți dumneavoastră să cumpărați? Exploda? Da, și a ignorați totul. Ignorați, nu nimic aici. Și acum intră și iese. Închide ușa, bă. One shawarma, please. Hai să începem cu laveșa. Laveșa. Lavaș cu lipie. Late dinner. My kids are ready, but I skip. Bă, dacă am mult costă o shawarma, $150, cred că să ia. Au făcut chestiile alea cu luminițe. Nu cred. Ca să nu știi. Nu. Bă, ești Eleven? Dai puterile minții? Da, chiar, ia, scrieți în comentarii care s-o uita la Stranger Things. Eu nu m-am uitat la tot, dar m-am uitat și eu puțin. Uite, ia shawarma tu. Here you go. Bye. Tu atrage clienți, că nu mai ești de aici. Ana, bine, hai la atrag clienți. Clienți, văd fac. Du-te acolo. Păi, bă, am 800. Bă, ăsta a mai ieșit puțin, bă. Sau? Da, mă, mai ieșit. Doamne, feri dacă... Nu e filmă și am oricum o putere a minții ca să-l fac să se ducă înapoi, am un boost. Eu. Mamă, bă, ia vezi. Ce mergi și-o tras. One shawarma, please, make it quick. Verifică, e bine, totul bine. Băi, uite-te, vă pe camere. Aolo. Hai că mă uit repede. Aolo. Băi, ia vreau să vezi care pe picioare. Ce vrei? Treci, mă, să vezi care pe picioare pe cap. Soda. Uite-te care pe picioare. Nu, mă, că asta e normal, bă. Dar nu vezi, fă. Ia să mă uită pe camere, mă. Trebuie să fiu gardian. Da, eu o să mă apuc să încep shawarma. Să zicem, dar dacă ia la mai tare e... Bă, eu o fac. Oricum, ai zis că ai Bă, boost. ce față urâtă are, mamă, ce... Dar tu te mai jucat înainte asta? Aoleo, de câte ori m-am mai jucat. A, deci știi care e trebușca. Bă, eu știu tot. Ok, și au zis o shawarma și un Pepsi. Give it to the customer. You forgot something. Păi da, pe Brepsi de ăsta. Suc. Stai să nu iasă nebunul. Măulel. Dacă ești urât. O ieși bunicul strict. Eu ce ți-am spus, bă? Păi cum, bă, ai știu că mai sunt unele fete care au colanți, dă ea de seamănă, așa arată, cu petricele de-alea. Eu cream că aia, nu că... Eu am mers pe mâna ta. Cuțule. Da, dar acum dacă mai greșim, suntem cooked. Hai să vină cineva. Că am un bus ca să-l fac să meargă înapoi. Dumnezei acolo, de unde este. No. Mamă, bă, ce? De ce ținem castraveții în frigider cu sucul? Băi, bă. Bă, ce-i cu beatul ăsta, mă? Tu shawarma? Bă, e cam... Bărma. Bă, ce închizi? Cum adică? Păi da, ăsta e biat. Biat, sunt bătate. Păi da, și nu e voie să fie biat să vin.
Ia că mă uit pe cămeruș să văd, Da, mă, că da, poate da, dansează și ăsta din nimic. buci. Ia mă, ăsta dă din buci, nu dă. Nu mă, nu-i beat, deci nu mă ameți. Da, da, mă. Păi și ce mă s-o drogat? Ce-o făcut dacă nu-i beat? Nu știu, felul, nu cred că e anomalie, ia să crește. Nu știu. Problema dacă iese Dar n-are nebun. nici, uite, nu mă face așa și dat. Are un păr puțin nesigma, dar da. Freză de Burta căminist, cum am și eu. intră prin, Și eu am freză de căminist de ăla. Basca direct, nu știu ce freză am eu, dar e urâtă rău, nu prea îmi place. Give. Bă, nu mai avem shower. Bă, 2 șaurme, dar ce mă, nu înțeleg, bă, cum să fii așa de grosan, să ții șaurme, da, atâtea șaurme. Adică, o șaurmă, înțeleg, dar 2, ce mă? Bă, să dau bustul acum. Bă, dă-l. Gata, am dat. Păi ce mă, ăla s-a băgat înapoi în iad? Nu avem o șansă. Încă nu, dar am mai pus. Ce reziu shawarma? Stai că parcă vezi că acum iese. De toți. Not great, bă... A, țigănuș. Ăsta așteaptă un discount, nu-i dăm discount. Bă, văd că nu a urcat ăsta, deci este bine. Să nu fie pe o masă, ceva, monstrălău. Bă, mai avem 17 clienți și la 2 noaptea o să vină o mașină. Să Da, fie bă, controlorul în 2 ore. Uite că vine mașina. Aia trebuie să plecăm. Bă, ăsta este posedat, uite la gura lui. Bă, da, e mișcă. Bă, uite aici salariul. Employee of the week. Kai Doni Saue Some. Cred că ăsta s-a jucat cel mai mult. Nu Mamă, știu. bă, culoare fă. E mai spornim radio. Eu pornesc televizorul. Da, nu știu, poate ceva muzică și mi-au copyright. O plecat. Și ăsta nu a ieșit, deci este good. Hai să vedem. Eu pun cășcă. Oh, vine unul. Sper că nu-i posedat. Hello, Oghe. Ce-i pe cameruță? Bă, dar chiar ăsta are ceva la spate. Are o față. De zombălău? Pe de-ai posedat, bă. Nu, de om, dar e așa de sper. Hai, bă, nu mă bloca. Afară tot guriță de om. Doamne feri. Ok, să plec de lângă ăla. Bă, cred că a plecat. Aoleu, ce-i cu ăsta, mă? Ăsta e mai posedat. Stai că mă uit pe camere. Mă, numai e probabil puțin handicapat. Bă, că... Eu Deci, rincon. se simte de creierul lui zboară. Bă, eu... Nu cred că e Uite-te ceva. la el, mă, e posedat, e virusat, are coronavirus. Nu e handicapat, dar să nu Bă, se trebuie să bag pilpoială de aia, trebuie să bag un sunet la editare când zice asta. Mamă, ce dinți are dinții divorțați. Eu cred că e foarte normal acest om, mamă. Nu prea cred. No, ia-o. Here's your shawarma sear. Stai să nu iasă psicopatul ăla. Warm feels better. Aoleu. Bă, uite-te și tu cum merge, bă, ăsta e băiat sau fată, că nu dau seama. Nu știu. Uite-te în spate. Eu zic că nu, dar nu a ieșit. Bă, e bun. Bă, ce bun e ăsta, mă, tu de unde știi atâtea? Îl cheamă clienții, da. Băi, mă speram mâine. Cheamă clienții. Poate vine unul. Hai să mă uit la... Ce ai găsit? Ia vezi, face. Închid. Ia, dă-i un riz, dă-i un riz. Nu vă bagă turindu că nu știu dinsul, poate pe dis.
Mamă, bă, plătite pe Pay. Bă, asta este perfect normală. Da, bă, te face shawarma la gagicuță. Facem cu reducere. Bravo. Shawarma 150 de R. Soda 50 R sau ce? 5 euro. Ia shawarma. Găsit aici, am are buricul pe afară. Du-te mai repede să nu... Uai, ce rapid ți ăsta nu vine? Bă, aici e ruptă furcalița. Ce mă? E ruptă furcalița. Uite. Nu. Aici așa. Ia bă să ud. Vino. O, grill switch. Stai, poate se arde carnea, bă. Am oprit grill switch-ul. Bă, tu l-ai aprins, bă. Păi da se arde carnea, bă. Bă, dar la cât vine ăla? Am uitat. A 2 dimineața. La 2, mai 12:43. Bună. Stai să o verificăm și pe asta. Pare că am susi-musi. O mamă, o date pe Pay direct. Hai să vedem. Pă, chicioare e bun. Tu ce ai pe aici? La față. Pare normală. Bă, uite-te pe camere și o să schimb părerea. Că e normală. Aoleu. What the? Doamne ferește-mă. Da, nu-i normal aia nici. Asta nu e și de ce? Oli, mă. Aula, tu erai! Bro, m-a speriat, am văzut ceva mai negru care ieșea pe ușă și am crezut... Mamă, e un monstru. Ce are? Au, a venit monstru negru. Dar ce se aude? Tum, parcă cineva de cu clopot. Când dă comanda sau ceva de genul, mă, mi sete. Pare normală și asta. A, nu pot să sar. Bă, dar ce înaltă e, mă? Asta e dublu cât noi. Da, Brudulesca Vici, asta este. Așa, bă. Zic că normal, așa că hai să băgăm levaș. Mama, așa zice la... Bă, stai Așa... bă, să spun căștile cu microfonul. Aoleu. Pe videoclipul tău. Poate nici nu te aud. A, bun, căștile. Bă, problema e că nu mai avem cartofi. Uite aici. Ce mă? Nu mai avem cartofi. Prăjiți. Ce? A, mamă, 2 șaorme. Ce facem mă cu atâtea șaorme? Bă, cred că să mai punem pe... Mamă, te auzi înfundat. Hai, ce mă? Te auzi înfundat. Așa, da. Admit. Bă, bagă... A, ăla... Da, și Bagă mit. Ăștia mele au vreo problemă mentală sau ceva. Oli. Cred că trebuie să prăjim. O față ciudată. Bă, dar cum bag mitul? Haide, uite, mă. Haide și Dă-te, mă, nu te băga. Așa. Bă, vezi că Eu mă duc să o avem verific. 6150 de lei-leuți. Bă, uite-te pe camere că nu trebuie să faci shawarma, că... Da, haide. What the flip? Închide. What the frigider? Frigiderele mele pe ea poți să... Ia vezi, bă, că s-a schimbat. Ce? Play of the week, S, K, Z, Ah. jos, Păi da, cred că ăștia acum se joacă. Jocul, gen, se joacă. Hai mă, mai avem o oră și o să vină ciudat. Mașchineta aia lui. Hai, bă, ia cred că trebuie să bă. deschidem. Ia vezi, mă, pe ăsta. Aoleu. Aoleu! Ăsta e bețiv. Ăsta e bețiv ca lumea. Nu are bani, închide. Vă zic că nu are bani, închide. Nu are bani. Da, închide. Și-o dat toți banii pe băutură, pe drogă, pentru ce... Da, ne ții tu minte, bă, cu creierul ăla de bețiv, ne ții tu minte niciodată. Sper că ăsta S-au nu plecat. este. Nu avea bani, bă, eu nu i-aș fi dat shawarma. Dar nici mă, zice că hai te plătesc data viitoare. Nu-l crezi, mă. Mai ales în România să nu-l crezi. Nu poate în alte țări, da, dar în România niciodată. Dacă Bă, zice. e un om destul de respectabil.
care zici că Îi strălucește foarte chelia direct. ca soarele. Hai să vedem. Ia uite-te. Uit pe cameră, că apare în camera asta. Bă! Pe camera are ăsta pe spate ceva. Doamne feri! Am închis. Pe camera are ceva goblin în spate. Asta nu-i goblin. O sedare de aia mică. Hai, bă, omul înțeleg. Bă, dar goblinul ăla e dezbrăcat. Da, bă, e dezbrăcat. Doamne, apăr-mă și păzește. Bă, de ce o anomalie, ce uneori se întâmplă, e pe stradă și dansează așa, gol. Pe stradă. Maria aia. Eu și de-astea așa. Hai, de Ce ai făcut, mă? Eu n-am făcut nimic. Am văzut ceva afară. Cred că erai tu, dar nu știu, am închis, m-am speriat. Bă, cât eu eram? 1:21. Ci că trebuie să vină la două mașină fără Bă, deci, șofer. îți dau tutorial. Deci, la mașina aia, dacă te uiți odată la aia, mori. Ok. O să mă Ne bagă pe o chestie Uite, care bă, te să duce într-o schimbat, chestie care te- Employee of the Week. Panda Nu, Bears se buguiește în 216. Nu mai vine niciun cred. Aici o zice o pomă. Hai că, bă, am stins becul din greșeală, cred. Am stins becul. Bă, că să buguie, nu mai vine nimeni. Adică, ia stai să ieși eu pe afară. Ce se aude, mă? A, cred că asta așa se aude ușa asta, când am închis și eu deschizi. Ioi. Hai, bă, nu mai vine nimeni, bă, n-avem clienți. Da, cred că s-a buguit, bă. Uite o mâță. Uite. A venit un om mare și negru. Stai, bă, să intru și eu. Bă, cât e de mare omul mare și negru. Oh, you scare. Wayne Shower. What the fuck? Omul mare și negru. Uite după camere ce are. Și negru. Doamne, apără-mă și păzește-mă. Închide mai repede băcălul ăsta. Unde-i până la omul mare și negru? La ăsta nu-i dăm nici... Ia uite-te dacă poate... Da. I wasn't N-am zis că ne omoară ăsta, ești nebun. Stai să văd dacă e închisă ușa. O, e închisă, Doamne ajută. Mamă, bă, ce merge ca un... Da. A, nu mai pot să văd. Bă, da, nu ieșit la mai tare. Era un om mare și negru. Eu n-am atins nimic, da. Nu mai merg, du-te încolo. Fix de... Bă, mi-a stricat ăsta acolo, bă, că mergea. Bro, ce țigan. Care? Fui, flashlight. A, uite aici. Mi-a umblat ăsta la siguranțe. De ce trebuie să facem? Nu știu. Bă, cheamă poliția. Că e nebun omul. Era făcut ceva, mă. E dus cu pluta. Nu mai rebă nimic. Fix de treci, and then the power of Sedai. Bă, dar A, asta ne-a răsturnat treșbi, ne-a răsturnat gunoaiele și umbla la siguranțe. Bă, ce urât. Nu trebuie să faceți așa, este foarte urât din partea lui cu făcut așa. omul mare și negru. Da, cred că s-o sub... Închide ușa. Doamne, ajută. Hai ca să spun tatăl nostru. E 1:30. Bă, fii gata să ieșim. Încă nu. Da, Hai mă, că dar... poate să vină mai repede. Bă, stai mă, de ce? Mai bine nu ziceai. Ăsta cine știe cum trece o mașină? O mașină neagră de culoare. Ce mă, că ăsta e direct Ia la vezi, bă, ce... Make it fast, no grill, no onions. Care sunt onionurile? În În fine. O mașină, dar are buță. Hai să facem shawarma. Hai bă. Bă, ăsta pare perfect, normal, uite-te pe camere. Bă, da, e super. Sper că asta e no grill, că zicea ceva no grill. Good kid, eat up. Nu, tu merge cam ciudat. Bă, dar tu n-ai închis ușa, mă, tu închide ușa, mă. E 1:40 acum. Da. Dar tu unde ești? A, ești afară. În lume. Ia. Ia vezi, bă, cine vine. Vine Ciudat. iar un om de culoare. What the fuck, mare mâine. Ia vină să vezi. What the frigider. Da, sunt cam subțiri. Stai să mă uit pe cameră.
Dar nu asta de subțiri fă. Dar să vezi cum merge mâinile. Ia, merg să văd. Hai mă, hai bă. Night vision e normal. Ce are la mâini? Nu, mergea ciudat cu mâini, avea niște mâini ciudate. Bună seara, domnul. Nu știu, îmi pare normal. Nu a fost pe urmă. Ha, dar să... Deci Nu, nu, facem nu. shawarma. Trebuie să facem repede, că am pierdut ceva timp până am stat să-l verificăm. Cultoară, mă. Bagă-mi în Cum stai să fac? Eu, e rău de shawarma, bă, dar mi-a făcut poftă de shawarma. Bă, ia vezi, mă, că imediat facem 7.000 de dolari de ăștia. Eu am 10.200. Wow! Bine, și aveam 13.000. Uite, s-a schimbat iară. De jumpscare. Dead Ul, cred că e ăla. Da, Ulri. E, și bat, nu, iară vine ciudatul ăsta. Iar vine ăsta. Adică, Aoleo, bă, iar tu. Verifică-l. Stai cu măi pe camere. nu pare normal. Da, am Asta dat. mai fost odată handicapatul. Îmi faci treabă grea la editare să înjurez de alea. Nu pare normal, omul. Da. Băgați. Da, cred că ne-am răzgândit. Tai gâtul. Hai cu gură. Mama, 67 baterii la telefon. Bă, dar ăsta e psihopat, mă. Ăsta uf, doar s-o băgat. Bă. 2,158. Bă, vezi că se face 2 dimineața imediat. Oli, cine e? Iar vii un bețiv. Bă, dar nu bețiv nimeni. Doamne, feri, cum merge ăla? Uite, dacă vine o mașină. Din care parte ar trebui? Bă, din care parte trebuie să vină mașina? Din aia, Din care? Stânga sau dreapta? în stânga. Ok. Deci, uite-te în stânga. Eu fac aici shawarma lui ăsta. Bă, dar ce beat e ăsta, mă? Înțeleg puțin. Ăsta descălțat. Da, e puțin. Stai să mă uit pe camere. Bă, vină puțin. Bă, ce are ăsta pe spate, mă? Da, până zic și eu. Da. Bie. Hai, mă, că cred că trebuie să ieșim imediat. Deci nu te uiți, dacă te uiți odată la chestia aia, trebuie să stai cu capul în jos. Să nu te uiți, să te uiți în altă parte. Și dacă mă uit eu, o să mă uit și tu. Și dacă te uiți tu, Bă, e 2 dimineața, bă. Hai că a plecat. cum trebuie să vină? Deci nu te uiți la el, da? Mă uit la mașină dacă vine și după aia. Ești Bă, uite, văd o mașină. de culoare? Aia e mașină. Uite-te jos, uite-te jos în partea aia. Mă duc și mă uit în partea aia. Merge și mă moare. Să vedem. Bă, nu te uitam. Bă, haide că trebuie să fim înăuntru ca să se activeze, că ea sunt ciudat. Păi și Cred că trebuie să fim înăuntru ca să se activeze. A, Păi e un ecran roșu, se face roșu. stai, încerc să nu mă uit deloc la șaurmerie. Oh! Uite. Fugi. Uite. Că te țin chicioarele. Bă, ce... Uite-te în jos. Nu, e status terminate. Bă, dar nu înțeleg cum se trece nivelul ăsta. E imposibil nivelul ăsta. Nu cum să te bă. Bă, pe mine mă omoră, nu știu dacă te omoră pe tine. A, pe mine nu. E bine, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Mi-am fost soia cu domnul Actimel și cu șaurmeria din Ohio, care pare totul normală. Hai, șpa!